Salutare toată lumea, sunt Lloyd de aici. Ne jucăm Minecraft pe Toolbox sau nu știu cum se numește. Da. Acum o să facem un nume pe Survival. Da, îmi pare rău că nu fac așa de multe videoclipuri. N-am timp și da. Câteodată n-am timp. Deci, acum hai să ne facem aici, nu știu ce, dar că facem multe. Ne enchantăm, ne batem cu muștri, punem poțiuni și da, cam atât. Sper că mă auziți. Să punem și o sabie, da. Ok, hai să ne le enchantăm. Să ne le pun așa enchant. Punem protection 10. Ok, da și un așa, doi. Nu știu ce pus, dar stai. Stați, aici o să ne mai punem niște întorns. Tot 10. Un breaking. Să văd unde e. Nu ăsta. Ăsta. Ok. Save. Ok, save. Ok. Punem protection. Scuzați, mi se descarcă tableta. Deci nu o să fie așa de mare episodul. Ne enchantăm, vedem cum o să fie. Punem pe noapte un pic și ne batem cu niște monștri. Adică foarte puțin o să fie episodul ăsta. Și scuzați-mă dacă nu facem așa de multe episoade. N-am timp. Chiar deloc n-am timp. Nu știu ce, da. Așa. Top protection 10. Sau cum se numește. Așa. Și o să ne facem cu episodul tot acesta. Acum să spunem că doar nu enchantăm, trebuie să ne încarcă tableta și apoi ne mai vedem. 10. Asta e 9, asta e 9. Asta e 10. Ok. Atunci punem tot. Și dacă auziți pe fundal niște sunt, îmi pare rău. Și așa. Save. Punem aici presentation, nu. Un unbreaking de 20. Nu 11. Infinite. Nu chiar contează. Să punem 20. Așa. Asta 20. Și așa. Save. Să văd cât e imediat să dau prin episodul. Nu știu de ce. The Sharpness 10. Knockback 20. Fire Expand tot 5. Adică 10. 5. Așa. Și la Breaking
Uite, stai puțin. Poate nu vorbesc așa de tare și poate nu se aude așa de bine, dar de save. Și mergem aici. Unde sunt? Stați puțin. Efect. Ok. Ce să punem pe la vreo 12. Bine, o să mai facem acest episod, dar nu acum, deci mai târziu, pentru că mi se pare și asta și-au mai venit. Deci hai că o să ne vedem și am fost rău și pa, pa!